și bun venit la un nou episod de Minecraft, iarăși aici pe Flash și eu ne-am făcut în episodul anterior aceste minunate construcții și mi-am dat seama cum să punem niște chesturi. Să începem. Mai departe cum era aici, deschidem și săpăm chiar, nu săpăm, dar aici așa. Și așa punem un mic chest, dar aici vom pune altceva, ca, cred că așa. Și va trebui să săpăm pur și simplu și se deschide așa ușurel. Se închide și aici la fel. Cu un chest, cu un chest și aici încă două sau cum vreți de la să fie. Și astupăm ușurel așa, uitați ce frumusețe, deschizi, îți iei ce dorești, așa cum. Acum voi începe ceva mai nou, așa. Așa, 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 așa. Descriu vom avea nevoie mai târziu. Dar acum vom avea nevoie de la fel de astea, de astea, era ăsta. Și scările alea. Acum își vom face noi o căsuță. Voi încerca să o fac care am văzut-o. Și era destul de frumușică. Chiar frumușică era. 1, 2, 3, 4, 5 și aici mai departe la... nu. Încă una în sus. Cred că voi încerca așa. Ce vom pune sticlă? Acum încă unul așa, aici cred. Nu, e ca așa. Da. 2, 3, 4, 5. Și acum vom pune din asta. Spre aceste minunate. Și mai departe este aici. Cum era încă una? Așa. Da. Vom pune așa. Și cum luăm cuburile? Luăm neacă așa. Da. Scuzați, zic că în continuu aceste cuvinte, dar nu mă pot abține. Un căluț pe aici. Ce frumos. Ce de frumos căluțul. Cum puteți doriți adoletaj, faceți-l, dar eu îl fac doar cu unul. Da, așa e. Acum mai este și partea această parte. Luăm iarăși aici două și aici nou. Aici e deodată. Vom pune încă ceva, dar unde era? Aici. Așa frumoase. Așa și dăm mai departe. Vom face un episod cu Build Battle, dar nu acum. Mai pe urmă. Acest lucru. 1, 2, 3, 4. 4. Acum și să facem bucătărie așa în frumușel.
Mai întâi trebuie să facem întunecă, dar acuși. 2, 3, 4, 5, 6, că nu o punem. Următorul va fi podul. Așa. Căluțule, nu-ți face aici. E așa, te voi lovi dacă intri. Asta-i puțin. N-am făcut corect nici jos. Mi-am amintesc foarte frumos făceam. Da. Să punem întâi ziua. Așa. Luăm acestea. Și trebuie să fac. Acum mă inventez eu repejor ceva. Asta nici nu se vede că este. Chiar este. Oi. Și trebuie să fac toate așa. Și în partea aia la fel. Am făcut o casă așa frumoasă din lemn, numai că era din lemn, pe marginea unui lac. Așa mi-a plăcut cum am făcut cu scările astea. O ridicăm și aici, acuși. Așa. Acum e să spargem acestea cu buleți. Nu, acestea cu buleți ne trebuie. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Să punem și aici. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Acum luăm acestea. Deci inventez eu de ceva. Dar apoi vom face și podul și frumos cum era. 3. Și uite ce frumos se primește, parcă este așa. Wow. Dinăuntru este ca o casă simplă. Uitați. Dinăuntru este ca una simplă, ce poți spui, dar din afară, wow! Uitați ce frumos se vede. Deci vom face așa. Mi-am amintit chiar acum. Nu vom termina casa episodul ăsta, dar... Uite ce frumos! Vacă, ce intră în casă? Vrei să o cumperi sau vrei la chirie? Ce o vând pe 500 de emeralde. După ce o termin, cu siguranță. Nu cred că astăzi vom termina această căsuță, dar cum va fi. Așa, acum prin dinăuntru să facem aici, să stupăm podea. Uitați și parcă este lemn de lux. Zici că chiar este lemn de lux. Vacă, nu-ți poate să treci, încă ești pe chirie. Nu mi-ai plătit 500 de emeralde chiria pe an. Nu știu, nici în joacă nu sunt atâtea. 10 emeralde pe an. Pe lună, vă rog. 3 emeralde pe lună. Vedeți, pleacă. Nu-i mai place pe prețurile. O, vacile, din ziua de azi. Ce, nu-ți place? Dar te uiți, vrei să o furi așa? Dar cum nu? Crezi că e așa ușor? Da, ne arăți mie fundul. Să-l bagi în...
9. Încă 5 minute aș dori să fac, dar hai, astăzi 20. Așa frumos facem. Tân, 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 tân. Așa, mi-ar plăcea, da, ia ca așa. Acum, această casă o vom face și în altă mapă, unde chiar vom trăi, dar o vom face din creativ și vom trăi în ea, în survival. Acum punem acoperișul, tot din așa ceva, este foarte frumos. Apoi vom acoperi ce frumos este pe afară. Tra-la-la-la, că punem așa. Cântam, vedeți? Nici nu am avut muzică astăzi. Dar cântam și eu să vă arăt că pot cânta. Da. Cu 9 și 8 la muzică, cel mai bine când e în clasă, știți? Așa, punem. Așa, mai departe. Așa, da. Frumos. Încă un pic. Ia ce frumusețe. Vă spun, astăzi doar facem structura casei, iar în episodul următor o vom decora foarte așa frumușel, dar cum? Cel mai bine vom decora. Și cel mai bine vom decora ca toată lumea, nimeni nu va mai decora ca noi. Întâi jos, nu-mi place când este cu o singură pereche de sticlă, cum ar fi doar așa și acolo sus. Deci o căsuță foarte frumoasă. Apoi, după ce terminăm și o frumuseță, o vom face pe altă mapă. Acum să începem așa. Începe așa frumușel. Și vom ieși afară să vedem cât de frumos este. Și se prin toată casa vom pune și ușițe. Wow! Ia uite ce frumos este. Dar cred că am făcut ceva greșit. Din spate cum se vede curtea din spate. Lăsați, știu că este... Eu știu că am făcut cu un an. Dar va trebui să spargem. Mă gândeam că nu era așa.
repede să o terminăm. Să punem repede ziua. Set. Și vom face așa o curte frumoasă. Zici că suntem. Așa, 1, 2, 3, 4, 5. Stecla pe aici, pe aici. Acum și pe aici. Și repejor vom pleca înăuntru să o facem. Repejor și stecluță. Și vom face din asta curte ca cum se socoate că trebuie de făcut. Și acum uitați-vă ce frumusețe. Încă știu că n-am terminat, dar chiar uitați cât de frumoasă. Și trebuie să-i facem un acoperiș mai tare, dar în episodul viitor. Punem și așa. Corect. Și am pus. N-am pus. Așa. Și să ne uităm. Ce frumusețe ea. Știu că asta este mai mare, dar cum se cuvine. Deci, în episodul viitor vom decora foarte, foarte frumos. La revedere!